Salut! Știu că sunt mulți oameni care nu au încredere să comande de pe Frugo, pentru cei care nu știu, frugo.com, cred. Am comandat și eu cu mare reținere, vă spun sincer, și acum o să fac un unboxing de pe Frugo. Bine, l-am făcut, vine așa, bam bam, o foaie de asta și o cutie strivită, nu știu de care dintre curieri, poștă și toate cele. În orice caz, chestia asta a costat undeva la, cu toate taxele vamale și toate cele, undeva la 150 de lei, cu transport, cu absolut tot. Ce mi-am comandat eu aici? Ei, cred că se vede deja despre ce este vorba. E o chestie foarte mișto, asta e cutia ce a rămas din ea, nu am rupt-o eu așa, mi-a venit efectiv, era vai de capul ei. În fine, ca să ne facem înțeles, este vorba de un pop filtru care îl pui pe microfon și nu mai trebuie să antifonezi toată camera, ci îl pui, uite așa, pe microfon și este absolut genial. Este și pop filtru și cover din ăla, ca să nu mai, dacă tu nu te ocupi de mix și master, de ce trebuie camera antifonată sau panouri din alea care să le pui în spatele microfonului, sunt absolut inutile. Am descoperit și eu chestia asta uitându-mă la un rapper pe YouTube și am zis să caut ce naiba este bila aia care e super șmecher și asta vine practic așa pe microfon, pe aici, în gaura asta intră microfonul, o pui pe microfon și nu mai trebuie să-ți mai antifonezi, fratele meu, toată casa, cum făcusem eu la un moment dat și mi-am luat pisoi și mâncau buretele de pe pereți și l-am dat jos și am rămas cu casa vreștie și mă costă ceva. Se scoate chestia asta, se bagă pe firul de la microfon ca să poți să-l pui la baza microfonului, firul unde intră mufa de la microfon în microfon. Pe aici, efectiv, îl pui peste microfon, intră microfonul și tu când țin chestia asta sau ce faci tu, știi? Aoleu, fac, rap, la. Așa. Și culmea este că pop filtrul ăsta se scoate și poți rămâne și fără pop filtru dacă chiar ai nevoie. Eu am pop filtru și eu personal și s-ar putea să folosesc la ce debit vocal am două pop filtre, ăsta care e cu o margine din asta care se prinde aici. O să încerc să văd în funcție de lumină. Are un cant aici, în fine, unde se bagă pop filtru. L-ai băgat, intră foarte ușor, l-ai pus pe ai pus microfonul pe stand-in, chestia asta, pe urmă bagi, să zicem că aici microfonul, nu stau să mai pun microfonul și ai cântat, fratele meu. Antifonare mai bună decât asta, credeți-mă pe cuvânt, nu cred că există pe pământ. Nu există, e cea mai revoluționară chestie, 150 de lei. Gândiți-vă, și noi dăm banii pe panouri și pe toate cele ca să ne antifonăm. Sau dacă faci din astea podcasturi sau dacă faci videoclipuri cu jocuri ca mine pe YouTube, îți pui microfonul în chestia asta și efectiv este absolut genial. Sunt absolut... Pentru cei care nu credeau că vine de pe Frugo, uitați-o, mă, frate. Pe bune, asta este. E o chestie extraordinară, mișto, abia aștept să o folosesc. Este absolut fantastică, nu-ți mai trebuie covor pe jos, că se aude când te mai miști și tu mai faci un pas acolo când cânti. Dacă ai alte stiluri decât am eu, mai dansezi, faci o sârbă, alea. Unboxing, fraților mei. Așa. Atâta, nu e mare lucru, pur și simplu m-am chinuit să desfac asta strivită. Are un semn pe aici, nu știu cât se vede, ia uitați, din cauza că a fost strivit de transportatori. E un site din China, cred că Frugo, și vreau să vă recomand să vă încurajez să mergeți să dați comenzi acolo, pentru că eu nu mi-am primit nicio țeapă cum și-au primit alții. Într-adevăr mi-a venit comanda întârziată cu... Azi suntem în 26, trebuia să vină între 2 și 13, 26 suntem, da, mă rog. A întârziat o perioadă, dar la 150 de lei asemenea chestie fantastică, revoluționară, de care nu cred că știu mulți. Jos pălăria.
Hai, mersi pentru vizionare, bagă un like dacă ți-a plăcut, un comentariu cu ce crezi tu despre Frugo, crezi că îți va veni următoarea comandă, eu voi mai comanda dacă voi mai avea nevoie. Pa!